Așa. Da, deci, bun, a fost serios, dar da, comparativ cu alte epidemii din absolut trecut... Da. Și, deci, a dovedit niște lucruri foarte grave, odată că omul este extrem de atașat de confort. Deci, ca să-și poată păstra viața lui confortabilă, confortul de zi cu zi, a fost dispus să-și riște libertatea, sănătatea și chiar viața. Slavă Tatălui și Fiului Sfântului Duh și acum și purea și vece vecelor. Amin. Pentru că cine Sfinții Părinții noștri, Doamne Iisus Hristos, Fiul Lui Dumnezeu, minește pe noi. Amin. Amin. Părinte, spuneți un Împărate Ceresc, vă rog eu frumos. Împărate Ceresc, Mânghietorule, Duhul Adevărului, care pe tine ești, toate le plinești, Mistierul Bunătății, Oștezătorule de viață, vină și să le șluiește într-un noi și ne curățește pe noi toată întinăciunea și mântuiește bunurile sufletele noastre. Amin. Dragii noștri, suntem cu Părintele Bogdan Vlaicu, foarte mulți dintre voi poate că îl cunoașteți. Este preot paroh în Belgia, așa le rog, nu? Așa? Este însă cunoscut nu atât datorită parohiei sale, care este o parohie bună, să știți, ci datorită faptului că el are o activitate online destul de intensă în fiecare vineri, dacă nu mă înșel, da? Face un curs de vindecare spirituală. Sufletească. Vindecare sufletească. Bun. Și din cauza asta, prima întrebare, părinte, pe care doresc să vă pun, pentru că tinerii noștri nu au răbdarea să asculte o mulțime de introduceri așa, care eu aș dori să le fac, da? Este cum vedeți activitatea online astăzi? Cum vedeți, ce sfaturi ați da oamenilor din biserică, ce sfaturi ați da bisericii și în general toată tema asta legată de... Da. Activitatea mediatică presupune întotdeauna riscuri, iar activitatea online cu atât mai mult, în domeniul periculos, internetul e o junglă astăzi. Deci sunt multe pericole și ispite și trebuie ocolite cu grijă. Dar nu putem să nu fim prezenți acolo, pentru că este o agora, o piață de idei în care tinerii se regăsesc și de unde și-au cele mai multe informații astăzi. Trebuie să fim conștienți de lucrul ăsta, nu putem să-l împiedicăm sau să revenim înapoi. Fapt este că eu am început activitatea pe Facebook numai cu câțiva ani, cu binecuvântarea, și la sfatul unui preot, părintele nostru protopop, pentru că aveam niște cursuri de școală biblică deja și care le transmiteam și online pe Facebook, pe pagina mea de Facebook, Bogdan Florin Vlaicu. Și ulterior am dezvoltat lucrul acesta în momentul în care a început criza pandemică și a fost acea perioadă de lockdown, când oamenii stăteau în casă și se plictiseau. I-am spus că este momentul în care trebuie să identific această activitate pe internet pentru ca să le dau posibilitatea să privească ceva, să afle ceva. Și am început în toamna anului 2020, în primul an de pandemie, deci am chiar la început de an școlar, în septembrie, cursul acesta de vindecare sufletească la vremea crizei cu mască, în care am încercat să invit specialiști din diferite domenii, medici, juriști, profesori, psihologi și așa mai departe, și preoți, desigur, călugări, preoți mireni, pentru a discuta situația la zi și a încerca să găsim soluții de vindecare sufletească, pentru că, începând cu criza pandemică, bolile sufletești s-au intensificat și s-au agravat. Și m-am gândit mult ce titlu să aleg și am evitat spiritual, pentru că e conotat, astăzi are sensuri de tip spiritualist, New Age și așa mai departe, și atunci am să folosesc un cuvânt neoș-românesc, sufletesc, care este un cuvânt și bisericesc. Și care are și sensul acesta profund teologic, pentru că suflet în română, spesive de alte limbi neolatine care au luat anima din latină, noi am creat un cuvânt, suflet, de la suflu, știm că Dumnezeu creează sufletul prin suflare și că omul își dă ultima suflare atunci când moare. Deci, iată, avem de la creație și până la moarte un întreg fir teologic de gândire și de profunzime pentru acest cuvânt sufletesc. Și... sunt studii care arată că au fost mai mulți oameni care au căzut victimă singurătății și disperării, care s-au sinucis, decât victimele propuse ale bolii COVID-19. Exact. Deci era foarte important ca să încercăm să le dăm speranță, să le arătăm că nu se termină lumea acum și că există o viață și de mai departe și că se poate trăi cu asta și că soluția este întotdeauna în comuniunea cu Dumnezeu. Cel care este în comune cu Dumnezeu nu se teme, nu e frică de moarte, de boală și are alte priorități. Da. Ați vorbit de boli și de vindecare sufletească.
Care sunt, în opinia Sfinției voastre, cele mai pregnante, cele mai periculoase bolile care trebuie, bolile sufletești, care trebuie tratate astăzi și pe care le-ați întâlnit în activitatea noastră? Se fac diferite statistici la nivel internațional, care sunt bolile cele mai răspândite, de care se moare cel mai mult. Realitatea este că cea mai răspândită și mai gravă boală este singurătatea astăzi. Și omul este singur pentru că s-a rupt de Dumnezeu. Atâta timp cât omul este rupt de Dumnezeu, este mort sufletește. Pentru că știm că moartea este de două feluri. Moartea trupească, separarea sufletului de trup, și moartea sufletească, separarea sufletului de Dumnezeu. Ori mulți sunt niște morți vii. Dacă sufletul este mort, nu-i așa? În celebra scriere, nu-i așa, opera lui Chekhov, Suflete moarte, prin smiert vie dușa. Deci aici trebuie lucrat. Și vorbeam despre activitatea online. Știm că rețelele de socializare dau o iluzie de comuniune, de comunicare. Poți să ai prieteni la capătul cealaltă al lumii, pe fața cealaltă a pământului, dar în același timp să nu-ți cunoști vecinul, care e despărțit doar de un perete de tine, nu? Și este un lucru foarte grav, pentru că iluzia asta poate atrage după sine lipsa de interes tocmai pentru comuniunea personală. Și vă mărturisesc lucrul acesta, pentru că în primul an de pandemie totul s-a făcut online, mai ales în luna aceea de izolare, în care bisericile noastre au fost închise, și în Belgia, bisericile obligatoriu, în care făceam slujbe și le transmiteam pe Facebook. Mi-am amenajat o mică neașa capelă în casă, acolo, și transmiteam. Și la un moment dat, după consumul acesta exagerat și silnic de Zoom, de Facebook, vă mărturisesc că am simțit un rău fizic. Da. Am simțit un rău fizic, ca și cum simțeam în gură un fel de gust metalic. Metalic, da. Gust metalic, gust metalic, ați cunoscut lucrul ăsta. Da. Ca și cum ai fi mâncat rugină sau țit. Vi s-a pleacă. Da. Deci, efectiv, la modul propriu. Și mi-am dat seama că ceva este absolut în neregulă. Da, energie demonică. Și că te îmbolnăvești. Te îmbolnăvești de cap în felul ăsta. Și vă mărturisesc că în prima ocazie, când am ajuns la București, acasă, sunt din București, am început cursul în vacanță, în luna august, pentru că facem vacanța de vară întotdeauna, la cineva acasă, una dintre invitatele noastre, o doamnă jurist, o distinsă doamnă jurist, care m-a invitat și am zis, în sfârșit vreau să facem un curs față către față, nu mai există un ecran care să ne separe. Da. Și atunci mutam calculatura, am rugat-o să cumpere un platou în acela rotativ și vorbeam fiecare pe același ecran, dar eram față către față. Da. Deci a fost așa o dorință enormă de a strânge pe cineva în brațe, de a-l putea saluta direct și de a nu mai avea intermediere. Vezi frumusețea persoanei lui. Absolut, da. Pentru că ecranul deformează întotdeauna. Da, deci noi nu suntem cei pe care ne vedeți acum, noi suntem altfel. Da. Trebuie să fim mai urâți, mai frumoși, dar suntem altfel. Altfel, da. Altfel, nu mai complex. Da, și eu cred că cea mai mare pandemie la ora asta, mai mare decât COVID-19, nu zic că a fost bine că a fost pandemia COVID-19 sau că a fost un lucru minor, nu a fost, mai ales datorită managementului, care, mă rog, e o întreagă discuție aici, dar cred că cea mai mare pandemie la ora asta este pandemia de singurătate. Absolut. Și n-a făcut decât să pună în evidență pandemia de COVID, această pandemie de singurătate, care e o poveste mai veche și care vine din această secularizare teribilă a lumii contemporane, a Europei de astăzi și în special a Europei de vest. Noi trăim acolo în Occident, într-o Europa puternic secularizată, unde bisericile catolice monumentale sunt vândute și transformate în restaurante, hoteluri, baruri. Am auzit treaba asta. Birouri. Și acum ultima poveste, foarte recent, o biserică din Bruxelles transformată în sală de escaladă, de cățărări. Serios? Da, și e foarte... Pentru mine am discutat într-un curs problema asta. Dincolo de realitatea care este tristă, mi se pare că aici se ascunde și o metaforă. Pentru că omul occidental, este catolic, protestant sau ce este el, a pierdut deprinderea de a se înălța la Dumnezeu prin rugăciune, prin imne liturgice, prin liturghii, prin mese și așa mai departe. Mesa, cum spune liturgia lor catolică. Da. Și atunci se înalță cățărându-se până la acoperișul bisericii, care e foarte înalt și de asta au o firmă importantă de astfel de activități. A închiriat sau a cumpărat o parte din biserică și sigur comunitatea de acolo, care era mică și
nu avea posibilitatea întreținerii bisericii și a păstrat doar partea din față cu altarul, unde continuă să slujească și primesc o... Serios, adică deci în față... din partea firmei de escalade. Da. Serios, adică deci în față se face mensă, hai să zic, bun, eretică, ok, dar totuși e o slujbă la Dumnezeu. Absolut, da. Și deci, în spate se face escaladă. Da. Hai că Dumnezeu ferească Dumnezeu. Și în felul acesta, în sfârșit, biserica atrage oameni, pentru că slujba nu mai atrage pe nimeni. Pe nimeni, da. Acum escaladă atrage tineri, copii, bătrâni și așa mai departe, da. Deci în situația asta s-a ajuns foarte tristă și vreau să vă spun un lucru pe care îl repet doamna cu plăcere și consider că e foarte important, iarăși cu dimensiunea din aceasta metaforică. Noi românii venim dintr-o perioadă, în anii 80, când Ceaușescu dărâma biserici și Occidentul urla și protesta. Ah, da. Și am ajuns în Occident, unde Biserica Catolică vinde biserici care sunt dărâmate sau transformate în altceva, nimeni în Occident nu protestează. În schimb, noi românii venim și ori cumpărăm, ori închiriem biserici și le salvăm de la profanare sau distrugere. Cea mai mare biserică franciscană din Belgia a fost cumpărată de biserica noastră și cu ajutorul statului român și este actualmente parohia Sfântul Nicolae din Bruxelles, cea mai mare parohie ortodoxă din Belgia. 5-600 de persoane la liturghie. Bravo! O altă biserică, iarăși foarte mare, a fost cumpărată recent, cu eforturi deosebite din partea parohiei. O biserică, monument istoric, a fost iarăși cumpărată de parohie. Frumos. Și apoi alte biserici, parohii mai mici, cum e a noastră, parohie medie, noi le-am închiriat și tot le-am dat viață și catolicii sunt mulțumiți, pentru că e totuși biserică. Da, da. Deci ei nu ar vrea să se transforme în moschee. Da. Atunci protestează. Chiar dacă nu sunt bisericoși, refuză... Da. Să se transforme în moschee. Dar dacă este biserică ortodoxă, lucrul ăsta le convine și chiar au venit, s-au bucurat, au zis aici am făcut eu prima comuniune. Da. Aici am fost un copil de cor, cum spuneam, fan de cor. Da. Cum merge ortodoxia? Cum e în diaspora? Evident în Belgia sau în diaspora. Da. Deci trebuie știut că ortodoxia a ajuns în zona aceasta Europei Occidentale destul de timpuriu. În primul rând prin în urma Revoluției Bolșevice, anumită acea aristocrație rusă, precum și burghezie rusă, care e pregonită de regimul bolșevic. Și așa a început să fie cunoscută ortodoxia mai mult în Occident. În Bruxelles au construit o biserică, singura biserică ortodoxă construită în stil ortodox în Bruxelles, este o biserică cu hramul Sfântul Iov, care era ziua de naștere a țarului Nicolae al II-lea, pe care ei au făcut-o în cinstea țarului, care a fost ulterior și canonizat. Alminter, sunt atâtea biserici catolice disponibile, încât ar fi și păcat să construiești. Da. Mai bine cumperi sau închiriezi și transformi. Da? Se transformă ușor, se pune iconostas, cum am făcut și noi la Charleroi. Altorii au venit și această diasporă greacă. În Belgia a fost un caz particular, erau minele acelea de cărbune și au venit mulți muncitori greci, săraci, să lucreze acolo. Și acum avem de-a face cu a doua, a treia generație, în care mare majoritate s-au pierdut. Asta e semnalul de alarmă pe care îl vedem la diasporile mai vechi. Vedem că dacă nu se lucrează foarte atent cu ei, dacă nu sunt ținuți aproape de biserică, în a doua, a treia generație se pierd complet. Sunt ori catolici, ori liberi cugetători, orice altceva, nu ortodoxi, și nu mai cunosc nici limba. Asta e o mare problemă, nu pentru că, da, ok, desigur că îmi iubesc limba română și iubesc ortodoxia, dar nu iubesc ortodoxia și limba română în sens, eu știu, prost înțeles, naționalist, așa mai departe, ci pentru că este într-adevăr terapeutică, să folosesc un cuvânt legat de tema podcastului dumneavoastră, este terapeutică și în clipa în care omul se depărtează de ortodoxie, nu se depărtează de firma mea, ci se depărtează de modul corect de a fi, se depărtează de terapeutică și deci omul se îmbolnăvește. Exact. Deci asta a fost situația cu aceste diaspore mai vechi, în care un nucleu foarte mic de ireductibil a rămas atașat încă de biserică și noi încercăm să învățăm din experiența lor. Actualmente, pot să spun cu siguranță, cea mai importantă diasporă ortodoxă este cea românească. Și asta vă spun nu doar ca preot, ci și ca profesor de religie. Pentru că văd care este procentul de elevi români. Și procentul cel mai însemnat de elevi este cel de român, pentru că cea mai recentă și mai puternică și mai numeroasă diaspora e cea românească, vin cu copii și îi dau la școală și optează pentru religie ortodoxă. Este un avantaj.
În același timp avem și avantajul unei bune organizări a bisericii noastre în diaspora, cu mitropolii, cu episcopii, cu episcopi tineri, inimoși, entuziaști, care au creat foarte multe parohii noi. Sigur, la început au creat animozitate în rândul celor mai vechi, greci ruși, care s-au simțit depășiți numeric, dar prima trebuie să se plece în fața realității, asta este, da? Deci avem o diasporă tânără, dinamică. Bisericile noastre sunt pline de tineri, de copii. Slavă Dumnezeu! Cu număr egal sau chiar mai mare de bărbați față de femei. Deci invers de invers, țară. Da. Forța de muncă tânără s-a dus în diaspora, lucrează. E o tristețe pentru România, e o bucurie pentru noi, în sensul în care avem material care să lucrăm. Da? De aceea încercăm să-i atragem față de biserică, să avem cateheză. Soția preoteasă a făcut studii de teologie, pictură, și face cateheza în fiecare duminică după ce copiii se împărtășesc în limba română. Dacă copilul nu înțelege, se poate și traduce. În general, copiii vorbesc limba română bine. Slavă Lui Dumnezeu! Care sunt cele mai mari probleme ale copiilor, ale tinerilor? La ce trebuie să aibă atenție oamenii? Da. Care... Deci eu îmi spun întotdeauna, eu sunt în primul rând preot și mă ocup de identitatea lor religioasă, să rămână ortodoxi. Aceasta este prioritatea. Dar în același timp sunt și un ambasador al culturii române și mă cuște identitatea lor românească. Dar în ordine asta, adică nu să nu confundăm prioritățile, da? Și atunci, desigur că liturghia se desfășoară în limba română, avem câteva ectenii pe care le spunem în franceză, de fiecare dată eu mă uit cine este prezent. Nu facem lucrul acesta doar așa ca să-l facem, să fim politicoși sau să respectăm o convenție, nu? Facem pentru oameni, da? Dacă în biserică sunt acei belgieni convertiți, căsătoriți cu românce sau copii care nu știu bine românește, mărim procentul de franceză. Deci asta este o primă problemă. Apoi le spun oamenilor, predic adeseori, învățați copiii limba română. De ce? Și le dau un argument, spun așa, practic. În limba franceză întotdeauna vor fi mai buni ca voi. Pentru că ei s-au născut aici și e a doua limbă pentru ei, pentru unii prima. Și vorbesc perfect. Voi vorbiți mereu cu accent. Am și eu un accent, că am venit la vârsta adultă acolo, da? Deci, vii la vârsta adultă, e imposibil să n-ai măcar un ușor accent. Sigur. Deci o să vă judece și să spun, nu este mai bun. Voi nu sunteți în stare să vorbiți corect limba asta. Dacă învățați românește, veți fi mereu mai bun decât ei în română. Pentru că învață de la voi și nu au cum să fie mai buni. Da? Deci aveți măcar ceva în plus, nu-i așa? Să fiți superior din punctul de vedere, da. Deci merge bine, se observă comunitatea ortodoxă. Vedeți ajutorul lui Dumnezeu, ați văzut o minune, un fapt supranatural, puteți să ne povestiți, ca să dăm curaj oamenilor. Da. Bine, sigur că da, Dumnezeu lucrează. O minune este și faptul că existăm ca parohie. Da? Imediat ce un alt preasfințit părinte mitropolit Iosif mi-a dat binecuvântare și m-a hirotonit ca să fondez parohia de la Charleroi, am reușit să obținem biserică, să salvăm o biserică, de fapt, o biserică, o parohie fondată de mineri pe vremuri, când erau minele deschise și care acum era deteriorată și risca să se cadă. Ei mai slujau o dată pe an, pentru că era Notre-Dame de Sedouleur, Maica Domnului a celor șapte dureri, un hram catolic, și slujau de adormirea Maicii Domnului, ca să nu le închidă primăria biserica. Așa că în momentul în care am preluat-o, am renovat-o, cu ajutorul românilor, care au și firme de construcții și s-au implicat, am făcut un apel înainte de postul mare și în două săptămâni era făcută. Bravo, lui Dumnezeu, bravo! Da, și am făcut iconostasul, totul s-a făcut în parohie, n-am comandat nimic în țară, dar totul a fost iconostasul făcut de un credincios care se pricepe la sculptură și icoanele pictate de soție cu mine, deci avem și o doamnă care e pictor, a făcut pictură monumentală, deci cu forțele noastre. Da? Deci asta e deja o minune, dacă vreți. Acum sunt și alte minuni mult mai impresionante, dacă vreți, odată cu pandemia. Am avut două persoane în parohie care au fost în comă. Între care una e soția mea. O lună de zile de comă, pe ECMO, cu pronostic vital rezervat din partea medicilor. Și mai înainte o doamnă asistentă medicală care a stat mai mult de o lună în comă. Deci faptul că ele, aceste două credincioase, au înviat, au revenit la viață, în condițiile în care au trecut atât de aproape de moarte, este o minune de vindecare din partea lui Dumnezeu. Foarte mulți oameni s-au rugat pentru ele și nu am depus arme nicio clipă.
Și Dumnezeu a rânduit să se revină la viață, ca să se poată ocupa de copiii lor și să... Slavă Dumnezeu! Să fie ca o înviere din morți. Deci Dumnezeu lucrează, Dumnezeu face... Și de atunci și predicile mele s-au schimbat. Evident. Când fac o predică despre învierea Mântuitorului Hristos, le spun, aveți grijă că asta nu s-a întâmplat doar acum 2000 de ani. Asta se întâmplă astăzi. Uite, iată exemplu, doamna Mihaela, preoteasa Adela. Deci Hristos cel Vindecător, Dumnezeu, medicul nostru ceresc, este la lucru. Cu adevărat. Da. Cu adevărat. Cum faceți acest balans, cum realizați acest balans între tehnologie, tehnică, online și viața duhovnicească? Viața reală și viața duhovnicească. Da, nu e ușor. Important este să trăiești în viața reală, să nu te lași vrăjit. Este o vrajă. Tehnologia e o vrajă. Există o paralelă care se poate face între magie și știință în general și între tehnologia aceasta de tip rețele de socializare și vrajă. Zic că tinerii sunt vrăjiți, petrec mai mult timp online decât în viața reală. Există deja patologii care au nume, demență digitală, autism digital. Există copii care în urma consumului exagerat de tehnologie, în aceasta de activitate online, la vârste mici, au căpătat simptome autistice. Și este un autist care se poate trata la vârste mici, dacă însă nu se iau măsuri, poate să se instaleze definitiv. Da, să rămâne și autist și dement. Și dement. Și dependent. Și dement. Da. Deci sunt lucruri foarte serioase aici. Și, sigur, soluția este, în primul rând, să ai un program zilnic de rugăciune, să participi duminică la biserică, să te împărtășești cu Sfintele Taine cât mai des, pentru că astea sunt lucruri reale. Da? Noi creștinii știm că realitatea asta pe care o trăim pe pământ nu e realitatea ultimă. Există o lume dincolo de ea, metafizică, nu-i așa? Deci există fizica și metafizica, dincolo de fizică, dincolo de natură. O mică paranteză, metafizică, de obicei oamenii înțeleg abstract. Nu e vorba de abstract aici, e vorba de o lume foarte concretă, dar dincolo de fizica aceasta. Continuați. Da. Deci pentru noi, Dumnezeu, Maica Domnului, îngerii, sfinții sunt persoane reale cu care comunicăm. Așa încât noi nu avem nevoie să ne refugiem într-o metafizică tehnologică sau demonică. Virtuală, da. Problema omului contemporan este că nu mai are relație cu Dumnezeu, că este mort sufletește, este separat de Dumnezeu și atunci și el este nemulțumit de puținătatea realității pe care o trăim. Și care poate căpăta accente de film de groază, cum a fost în perioada pandemiei, când lumea se transformase într-un spital, măști peste tot și... Deci erai spitalizat și la domiciliu și când ieșea afară. Era într-un imens spital. Absolut. Și din păcate și în biserică, în majoritatea parohiilor, din păcate erai și te simțeai acolo ca într-un salon de spital. Și atunci, simțind nefiind mulțumit de puținătatea realității pe care o trăiește, caută să refugiezi în altceva. Și metaversul și astfel de realități virtuale, sigur, sunt niște propuneri de tip demonic, da? Tehnologice, care cu asta îl atrag. Spun, vină la noi și o să fii fericit, poți să ai lumea pe care ți-o dorești. Și aici e un lucru foarte interesant, pentru că oamenii cred că tehnologia este neutră din punct de vedere spiritual. Și fac comparația aceea cu cuțitul. Cuțitul poți să tai pâine sau să omori pe cineva. Or, lucrurile nu sunt așa. Avem acea expresie celebră, medium is message. Medium este mesajul, nu? Iar în cazul acestei tehnologii, zic că se poate de real. Dacă nu ești atent, poate să-ți deformeze mesajul și să ai un efect chiar contrar față de cel pe care îl așteptai, nu-i așa? De asemenea, se vorbește foarte mult de inteligență artificială astăzi. Inteligență artificială care, în ce în ce mai mult, capătă autonomie. Ori, aici este o mare cursă. Și ne amintim de filme vechi, chiar și acea Odisee spațială, 2001, al lui Kubrick, nu? În care computerul de la bord era asta. Nu este o întâmplare. Eu am citit articole de-astea din perioada în care eram student la Politehnică, în anii 80 deja. Cum roboți japonezi care transportau greutăți în hale de producție, la un moment dat o luau la asta și omorau muncitori. Doamne ferește. De ce? Pentru că diavolul, așa cum posedă oamenii, poate să posede și roboții, mult mai ușor. Pentru că omul are suflet, robotul nu are. Și atunci să nu ne mirăm dacă
inteligența artificială lăsată de capul de ei, o ia asta și ajunge să-l ucidă pe om. Este un proces cât se poate de probabil. De probabil, da. Și dincolo de asta, vedeți că inteligența artificială este programată cu setul de cunoștințe date de către om. Dar setul de cunoștințe date de către om, care om? Nu de către omul sfânt, ci de către omul păcătos. Absolut. Omul plătit de bogații care doresc să obțină un anumit și efect. Deci din start, această mare bază de date care, pe care se bazează aceste modele de învățare, de deep learning, este o bază de date strâmbată, dar strâmbată în sens păcătos. Da. În sens păcătos. Și evident că drumul va fi un drum către păcat, nu un drum către pocăință, nu un drum către spiritualizare, din păcate. O mare problemă cu inteligența artificială. Așa este. Deci trebuie să fim foarte atenți, pentru că, într-un fel, călcăm pe ouă. Evident. Este un domeniu cu totul nou. Nu avem niciun fel de repere, învățăminte din istoria veche, pentru că nu exista așa ceva. Avansează foarte rapid, într-o direcție puțin cunoscută. Viețile noastre s-au schimbat profund, dacă ne amintim de perioada copilăriei, pentru că trăim cu totul altă lume. Da? Eu am trăit și televizorul alb-negru și perioada dinainte de internet și perioada dinainte de calculator. În liceu studiam primul limbaj de programare basic, așa, pentru calculatoarele primele care au apărut. Am jucat primele jocuri pe calculator și mi-am spus, după ce tata lucra la minister și a avut posibilitatea asta să ne ducă și că jucau și ei acolo în pauză. Și într-o sâmbătă ne-a dus dimineața acolo și ne-a ținut până seara. Și n-am știut când a trecut ziua aia. Aha. Am pus pe joc, erau jocurile alea simple, cu căutarea mărgăritarului și nu știu ce, cum, așa. A trecut ziua aia pe nesimțite, m-a atras, așa, dar la sfârșit am zis, nu repet experiența asta, e prea periculoasă. Deci copil de 16 ani. Slavă lui Dumnezeu, că de tineri deci, de astăzi nu zic. Cu asta pe mine m-a vaccinat, m-a vindecat. Dacă copiii de astăzi ar fi la fel de conștienți, sigur, acum jocurile video sunt extrem de seducătoare, de atrăgătoare, cu o realitate virtuală extrem de apropiată de real, ceea ce știm noi așa, în viața de zi cu zi, și apoi foarte violente. Da. Și aici este un mare semnal de alarmă, pentru că eu nu știu jocuri din acestea video care să fie formatoare în sens bun. Împotrivă, cultivă violența, cultivă tot felul de patim. Și e greu pentru un copil care merge la biserică să știi că face și lucrul ăsta. Adică, eu vă spun, copiii mei au vârste de la 3 la 10 ani și nu știu să intre pe o tabletă, pe un telefon mobil, slavă pe un calculator. Dumnezeu. Și mi se pare deloc că sunt înapoiați. Din potrivă, le spun părinților să nu vă bucurați când știe copilul să dea de buton și să caute pe YouTube sau pe Google, că asta e un lucru atât de simplu. Și o pisică cred că pot să-l fac. Sigur. Deci nu e o dovadă de inteligență. Tocmai lăsăm cât mai mult să nu știe, pentru că în momentul în care vor ști, să aibă maturitatea, să aibă discernământ și să poată alege. Așa este. Și acum e trebuie să știe lucruri care o să le folosească în viață, nu toate zgomotele informaționale de pe... Absolut. Dacă atenția toată se concentrează pe lucrurile acestea atât de vane, de vanitate, de deșarte, de neimportante, atunci nu mai au timp să se ocupe de lucruri cu adevărat importante și să se formeze ca oameni. Da. O întrebare foarte dură. Cum vezi viitorul? Da, eu sunt creștin, deci sunt optimist. Viitorul este pentru mine a doua venire a Mântuitorului Iisus Hristos și inaugurarea Împărăției Cerurilor. Deci le-am spus mereu oamenilor în predici de la începutul pandemiei, încerca să treceți de la frica pandemiei la speranța parusiei, cel de-a doua venire a Mântuitorului Hristos. Deci noi suntem niște optimiști ireductibili, de neschimbat, dar în același timp realiști, pentru că știm că pentru a ajunge la momentul acela omega vom trece prin multe greutăți. Ca să ajungi la înviere te treci prin cruce, iar acum e perioada crucii, lucrurile par să devină din ce în ce mai grele și mai complicate. Pandemia a fost un test pe care omenirea l-a eșuat, l-a picat. În afară de ortodoxie, în afară de România, să zic așa, care a luat un 6, un solid 5-6. Așa este, dar e vorba de un test personal, mai mult decât evident. Test la nivel național evident, sau bisericesc. Personal a fost un mare majoritate pe oamenilor care l-au picat, oameni care au fost în funcții importante, medici, ierarhi, preoți, deci oameni pe care credincioșii se bazau să le spună adevărul, să-i încurajeze. Așa încât dacă un test, zicem, ușurel, a fost picat atât de grav, cum va veni următorul test, ar putea să vină chiar la anul,
Mi-e teamă să vor repeta aceleași greșeli și că va fi catastrofă și testul final va fi venirea lui Antichrist și cred că cei care pregătesc lucrul ăsta au multe de învățat din aceste teste care, iată, oamenii le pică așa de ușor. Pentru că dacă ei sunt fricoșați de un virus care a fost puțin mai rău decât gripa, așa? Da, deci, bun, a fost serios, dar da. Comparativ cu alte epidemii din absolut. Trecut... Da. Și, deci, a dovedit niște lucruri foarte grave, odată că omul este extrem de atașat de confort. Deci, ca să-și poată păstra viața lui confortabilă, confortul de zi cu zi, a fost dispus să-și riște libertatea, sănătatea și chiar viața. Ne amintim în perioada comunistă cum puteai să te trezești cu mașina securității noaptea, să te încarce, să te ducă la interogatoriu, ore întregi, zile întregi, cu reflectorul în față, cu câini, cu... Poi să faci temniță comunistă și cel din urmă să mori în temniță, cum au făcut alții sfinții închisorilor, nu? Și totuși nu au cedat, ci au păstrat credința în Dumnezeu, potriva oricăror amenințări și chinuri și torturi. Și acum omul model, da. I-a spus că nu-l lasă la restaurant, că nu-l da. Lasă să... Pentru nimic, adică, da. Adică pentru lucruri foarte banale, da. Care țin de confortul ăsta de zi cu zi cu care ne-am învățat. Și am devenit foarte dependenți de acest confort. Deci vedeți aici încă o ispită a tehnologiei. Da. Îi spun și copilului meu și asta. Noi, confortul pe care avem noi astăzi, nu-l aveau regii din perioada medievală, da? Apă curentă, da. Asta deci... Curent. Curent electric, lumină. Exact. Ei, și cu toate astea, oamenii atunci se mântuiau. Da. Cărau apa cu spatele, răbdau de sete, răbdau de foame, dar se mântuiau. Noi astăzi avem de toate, suntem ca niște prinți răsfățați, dar nu ne mai mântuim, pentru că suntem lipiți de acest confort. În viitor depinde totul de cât de bine menținem învățătura noastră concentrată pe Sfinții Părinți. De asta depinde. Că dacă noi nu suntem concentrați pe duhovnicie și pe Sfinții Părinți, atunci orice fel de ispit ar veni, da, fie tehnologică, fie nu, fie confort, fie orice altceva, omul și acum și mai de mult tot nu se mântuie, adică tot se ocupă cu altceva. Mai de mult erau alte ispitele, astăzi sunt alte ispitele, totul depinde numai de Hristos. Ceea ce este esențial este în Sfântul Munte este faptul că asta ar trebui să o înveți, ar trebui să o știi. Asta este pe toate planurile. Asta este cu... Bine, mulțumim tare mult. Un ultim cuvânt. Ce da. Spuneți? Să ne ajute Bunul Dumnezeu să avem discernământ, să putem deosebi binele de rău, lumina de întuneric, într-o lume a confuziei, a relativismului, în care absolut e doar relativismul, și să ne vindecăm sufletul prin comunie cu Dumnezeu, pentru că atunci vom fi vii. Mai Hristos este izvorul vieții, cel care poate să ne dea viața cea adevărată, și să putem răbda până la sfârșit. Atunci ne vom mântui. Amin. Așa să ne ajute Bunul Dumnezeu. Mulțumim tare mult, Părinte. Mulțumesc, Părinte. Pentru că cine Sfinții Părinții cunoaște, Doamne, Iisus Hristos, Fiul lui Dumnezeu, cunoaște pe noi. Amin. Amin.